Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face o pizza de post vegană. Această rețetă nu este dietetică. Nu o recomand persoanelor cu intoleranță sau alergie la gluten, deoarece conține făină albă de grâu. Dar nu o recomand să fie consumată foarte des nici de celelalte persoane, deoarece, așa cum bine știm, făina albă nu este atât de sănătoasă, dar dacă ne este poftă de o felie, două de pizza, bineînțeles că este mult mai sănătos să o facem în casă. Ingredientele le veți găsi, ca de obicei, jos sub video în descriere și le voi aminti și acum. Într-un bol am cernut 500 de grame de făină albă de grâu, am adăugat o linguriță rasă de sare, o linguriță de zahăr brun, care este opțional, drojdie uscată, un plic de 7 grame și am amestecat foarte bine ingredientele uscate, apoi am adăugat și 300 de ml de apă călduță sau, dacă este cald afară, să fie la temperatura camerei. Am adăugat și 2-3 linguri de ulei de măsline presat la rece și am amestecat foarte bine, apoi am început să frământ cu mâna până am încorporat toată făina. Puteți să răsturnați aluatul pe masa de lucru, dacă vă vine mai ușor, și să-l frământați. Vom frământa 10 minute aproximativ. Aluatul trebuie să fie ca cel de cozonac, să nu fie foarte dur, dar nici să fie moale să se lipească de mâini. Dacă este nevoie, mai puteți adăuga o lingură, două de apă, deci așa arată aluatul. Trebuie să nu fie lipicios, dar să fie moale. Ungem bolul cu ulei și punem aluatul înapoi și îl lăsăm la dospit, acoperit, într-un loc cald, pentru 30 de minute sau până își dublează volumul. Apoi vom pregăti o tavă din această mare de aragaz cu hârtie de copt sau o tavă de pizza. Eu am pregătit 2 tăvi pentru că voi face din acest aluat 2 pizza. Am împărțit aluatul în 2 părți egale și apoi l-am întins așa cum se vede cu mâna. Puteți să vă ungeți mâinile cu puțin ulei sau să le umeziți cu puțină apă ca să întindeți mai ușor și vom întinde aluatul până pe marginile hârtiei de copt. Vom preîncălzi și cuptorul la 170-180 de grade sau puteți să-l preîncălziți chiar la 200 de grade dacă doriți să o faceți mai repede, dar timpul de coacere va fi diferit. Trebuie să aveți grijă că la 200 de grade se poate arde foarte ușor. La 170 sau 180 de grade puteți să lăsați pizza la cuptor pentru 20-25 de minute. Eu am lăsat să crească aluatul 15-20 de minute, apoi am pus pe el un polonic de sos de roșii pe care l-am întins, apoi am adăugat condimente pentru pizza sau adăugați oregano și busuioc și puteți adăuga și alte condimente care vă plac. Dar dacă adăugați un condiment pentru pizza, nu mai este nevoie de altceva, numai aveți grijă să nu conțină monoglutamat de sodiu sau alte ingrediente nesănătoase. Am adăugat ciuperci gătite, 100-150 de grame, dar puteți folosi și proaspete, tăiate felii. Apoi am adăugat rondele de ceapă, eu am folosit o ceapă roșie, dar folosiți oricare altă ceapă aveți și vă place. Puteți folosi chiar ceapă verde sau praz, dacă vă place. Apoi am adăugat ardei roșu, folosesc eu de obicei. Poate să fie capia sau ardei gras, tăiat așa cum se vede felii, și rondele de măsline feliate, bineînțeles fără sâmburi, și apoi
Am introdus tava în cuptorul preîncălzit la 170-180 de grade Celsius. A fost preîncălzit cu 15 minute înainte. Eu am cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Puteți pune chiar și la 200 de grade pentru un timp mai scurt, deci pentru 15-20 de minute maxim. Dar dacă îl puneți la 170-180, va dura 20-25 de minute. Apoi puneți deasupra toppingul, cașcavalul vegetal ras și mai lăsați încă 5 minute în cuptor. Apoi lăsați să se răcească și o puteți tăia când este puțin călduță și o puteți servi. Ce am uitat să amintesc, toppingul acesta o să vă las rețeta sus în dreapta sau jos în descriere, pentru că eu am făcut o pizza cu topping din acesta vegan pentru mine și o pizza cu topping de cașcaval care nu este vegetal pentru soțul meu care nu este vegan. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!